Într-una din postări am spus că Lucifer nu este rău și mi s-a spus instant că l-apăr pe Lucifer. Păi hai să vă spun ceva. Și n-am spus-o eu, a spus-o chiar Lucifer. Am fi putut trăi pe pământ liniștiți, foarte frumos, fără cunoașterea păcatului, fără cunoașterea grijilor, fără cunoașterea fricii, fără cunoașterea a nimic din ce este rău. Însă pentru că Lucifer a vrut să facă pe justițiarul și a vrut să-i demonstreze lui Dumnezeu că el s-a schimbat și că poate face ceva și că are el situația sub control, să zic așa, a împrăștiat răutate pe Terra. Și apoi, după ce a împrăștiat răutatea, a învățat lumea, omul, și nu doar omul, și pe cei de lângă el, să se comporte așa ca el, au devenit justițiarii planetei și au început să pedepsească pe cei răi. Atenție ce spun eu, a început să-i pedepsească pe cei răi, doar că n-a fost de ajuns. A ispitit și pe cel bun și apoi a venit cu Nuielușa și l-a pedepsit, spunându-i că a greșit. Asta după ce l-a învățat să greșească. Și apoi la final a spus: am vrut doar să vă călesc, să fiți mai puternici. Da, în esență, rezultatul poate fi unul pozitiv. Așa e, da. Dar voi să știți ceva, că poate că Lucifer a greșit. Și da, a greșit cel mai mult. A devenit cel mai puternic, nu-i așa? Este acel personaj cu mușchi puternic dintr-o celulă, unde ceilalți prizonieri sunt supușii lui, de frică. Alții așteaptă momentul să-l lovească pe la spate, ceea ce îl înfurie și mai tare pe Lucifer. Bineînțeles că el știe și se pregătește. Dar, vedeți voi, nu se mai poate da firul înapoi, căci lucrurile au fost făcute deja. Și atunci, omului nu-i mai rămâne decât un singur lucru, atâta. Să înțeleagă că se poate detașa. Poate să aleagă gândul curat și să stea deoparte. Atâta. Și eu, în esență, am să vă spun ceva. Și Lucifer se va salva. Asta este părerea mea. Și eu sunt convins de ea. De aceea nu-l urăsc. Nu l-am urât niciodată. Nu pot urâ pe cineva, însă nu pot accepta atunci când cineva nu gândește și aruncă cu cuvinte aiure așa, doar ca să jignească. Atâta. Mă înclin.